Bună, m-ați rugat să vă ghicez numele, da? Aici M I H A. Asta nu prea se înțelege, te cheamă Mihaela sau Simon. Nu știu. Habar n-am. Aici e Răzvan. Aici L E N U Leu R E Laura. Haideți să scriem aici Laura. Am mai scris Antonia Maria. Ghicește, nu citea acolo unde e numele meu. În fine. Da, deci Mihaela, dacă nu mă înșel, Răzvan, Leu, L, ananas A, unicorn U, leu, rață R și ananas A. Laura, trebuie să scriu. Deci numele meu și fă un videoclip. Ei bine, de la ea am scris aici toate astea.